Bună ziua! Astăzi vom învăța despre șiruri de numere și anume șiruri de numere care se termină cu valoarea 0. Să recapitulăm! Cum se prelucrează un șir de numere care se termină cu valoarea 0? Se citește prima valoare din șir. Cât timp nu s-a citit valoarea 0, se prelucrează valoarea citită și se citește o nouă valoare din șir. Ca variantă alternativă, se execută. Se citește o valoare din șir. Se prelucrează valoarea citită cât timp nu s-a citit valoarea 0. Aplicații propuse. Prima aplicație. Scrieți un program în limbajul de programare C++ care citește de la tastatură un șir de numere care se termină cu valoarea 0 și afișează pe ecran cea mai mare valoare a diferenței dintre două numere din șir. Ca date de intrare, se vor citi de la tastatură numere până la întâlnirea valorii 0. Ca date de ieșire, pe ecran se va afișa valoarea cerută. Exemplu. Dacă se citesc valorile 2, 4, 5, 7, 8, 0, se va afișa valoarea 6. Cea mai mare diferență este între numerele 8 și 2, adică între cel mai mare număr din șir și cel mai mic număr din șir. Pentru implementare, se vor folosi variabilele minim, maxim, val. Se inițializează variabilele maxim și minim. Se citește primul număr din șir. Cât timp nu s-a citit valoarea 0? Se reactualizează valorile variabilelor maxim și minim. Se citește o nouă valoare din șir. Se afișează pe ecran valoarea diferenței. Se declară variabilele. Se inițializează variabilele. Se citește prima valoare. Cât timp nu s-a întâlnit valoarea 0? Se reactualizează valorile variabilelor maxim și minim. Se citește o nouă valoare din șir. Se afișează datele de ieșire. A doua aplicație.
Creați un program în limbajul de programare C++ care citește de la tastatură un șir de numere care se termină cu valoarea 0 și verifică dacă în șir sunt mai multe numere pare decât impare. Ca date de intrare, se vor citi de la tastatură numere până la întâlnirea valorii 0. Ca date de ieșire, pe ecran se va afișa mesajul pare dacă în șir sunt mai multe numere pare decât impare, mesajul impare dacă în șir sunt mai multe numere impare decât pare sau mesajul egale dacă numărul de valori pare este același cu numărul de valori impare. Ca exemple, pentru implementare se vor folosi variabilele val, kappa pare, kappa impare. Se inițializează variabilele câte pare și câte impare. Se execută. Se citește o nouă valoare din șir. Dacă valoarea citită este pară, crește valoarea variabilei kappa pare cu o unitate, astfel crește valoarea variabilei kappa impare cu o unitate, cât timp nu s-a citit valoarea 0. Se afișează pe ecran mesajul corespunzător. S-au declarat variabilele și s-au inițializat variabilele kappa pare și kappa impare. Se execută. Se citește o nouă valoare. Dacă valoarea este diferită de 0, se verifică dacă valoarea este pară. Dacă da, crește valoarea variabilei kappa pare cu o unitate, altfel crește valoarea variabilei kappa impare cu o unitate. Se execută cât timp valoarea este diferită de 0. În funcție de valorile variabilelor kappa pare și kappa impare, se afișează mesajul corespunzător.
Încercați singuri! Felicitări! Astăzi ați învățat despre șirul de numere care se termină cu valoarea 0.